Și mi se pare foarte interesant combinația asta de mici bisericuțe de lângă restaurante și a? O luăm pe aici, da, o luăm pe aici, da. Și restaurante. Da, da, da. A? Nu știu. O bișericuță. Taverna Nikos. Let's go. Ce? Ce plin era la Nikos, la ăia acolo în spate. Da, nu știu, e ceva, părea ceva șmecher la Nikos. Ok, și aici ieșim în port. Am ieșit pe una din spițe. Hai să intrăm pe altă spiță, vrei? Da. Pe acolo merge? Da. Credincioși. Nu glumă. Uite că putem să pus pe acolo. Hai să luăm pe aici să vedem unde ne duce drumul ăsta. Pe aici? Sau pe aici? Hai pe aici. Ce băgau băieții, n-aveam nicio treabă. Băgau băieții acolo, n-aveam nicio treabă. Toate nebuniile.
Aici, tocmai ce au tăiat crengile. Oare de ce? Să renască? Au chelit. Păi ce-ți faci un drumul? Nu știu. Ia uite, mă. Mulțumesc. Pârț, Johnule, pârț. Pârț. Bă, asta ar fi o zicere mai bună decât hâț, Johnule. Pârț, Johnule. Pârț, Johnule, pârț. Sau cum? Spârâc. Acum râzi. Te-ai că dacă opresc filmarea mă și bați. Îi bătăușii. Labirint de străduțe. Efectiv labirint de străduțe. Yeah. Hai, întinde-te. Are talente. Hai, întinde-te. Sare puful din tine. Mergem? Haide. Și asta e mușcată de urechi terminat. Au absolut toate urechile, da. Bătălii pentru teritorii, pentru magazine, cu suveniruri. Se bat pe suveniruri. Bă, ăsta e magazinul meu de suveniruri. Ăsta e al tău. Deci e ca și teritoriu. Aici aștept eu te-l și pe ăsta. Ui, ce făm acolo? Ce făm acolo, a? Ai treabă? Ai treabă? Hai zi ceva dacă ai treabă, vrei să mă bați sau ce? Ce mă, ce? Ce mă, ce? Haide, vină! Vină cu aici! Haide! Hai, vină! Ai treabă! Ai treabă! La topachi. Super relax. Papa? Miroase a piftele. A clătituțe. Cum? Pancakes. Super multă vanilie. Waffles, ia uite ce e aici, de aici miroase. La waffles de aici. Waffles, ia uite. Ia uite. Urăt mirosul ăsta, Ia uite. face găură în stomac. Ia uite. Waffles. Baby waffles. A, și aici am ieșit în zona asta pe unde n-am mers noi data trecută. Cine o fi aici oare în... Nu știm cine e aici. Este o doamnă. Dar nu știm cine este. Hai să o luăm tot pe acolo. Hai să o luăm tot pe aici. Da, că anul trecut. Anul trecut n-am fost pe aici. Ai știu dreptate. Dreptate. Oh, Jerusalema, Jerusalema. Ah, que dolose. Ah, Jerusalema.
Jerusalem. Hai să o luăm aici. Așa. Oh, Jerusalem. Uite altă pisicuță. Ronțăiță, știi, ronțăiță. Ce fă, măi? Ce fă, măi? Ce fă, mă? Uite ce am să toate urechile ronțăite, mă. Ce fă, măi? Vrea să dea pe lângă tine. Mă, ce te... Eu te las. Dar nu la picior. Ce mă, mă? Bă, cântă cineva mișto aici, ia să vedem. Da, dar nu se aude de aici. Nu e de aici. Vino, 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 vino. Vino că avem un concert aici. Hai. Să vedem ce e pe skybar-ul ăsta aici, că se aude frumos.